Hei, salutare prieteni metaversați! Aici ziua 3, care ar fi trebuit să fie ultima zi, dar nu e ultima, pentru că ne vom prelungi sejurul cu încă o zi, împotriva voinței noastre, dar hai să vă povestim de ce, cum ne-am luat țeapă și cum să nu vă luați și voi țeapă, motivul fiind unul simplu: lipsa atenției. Lipsa atenției la detalii. Ce s-a întâmplat? Călătoria noastră cu avionul trebuia să se desfășoare pe data de 29 iulie. Noi suntem pe 29 iulie astăzi, doar că în bilet era trecută ora 0000, care în mintea noastră, mai specific a mea, dar nici eu, nici Oana nu ne-am dat seama de chestia asta, era că astăzi, 29 iulie, la sfârșitul zilei avem zborul. Însă, nu, zborul de fapt a fost aseară la ora 00, adică de fapt în dimineața zilei ăsteia. Pentru că da, ce să vezi, 00 înseamnă startul zilei, nu înseamnă finalul zilei. Și am avut șocul ăsta aseară când noi prevăzători... A fost de dimineață șocul. Da, un pic de șoc a fost și aseară, că aseară am vrut să fim prevăzători de la ultima problemă pe care am avut-o cu zborul de la Wizz Air, când am uitat să ne facem check-in-ul în timp util la plecarea de la București. Și am zis că nu, de acum încolo o să punem o alarmă, un reminder de fiecare dată pentru check-in, pentru că noi nu avem setată o opțiune de auto check-in, facem check-in-ul manual de fiecare dată. Și am zis, ok, hai să-mi pun o alarmă care să mă anunțe fix la ora deschiderii check-in-ului, practic cu 24 de ore înaintea zborului să fac check-in-ul. În mintea mea, 24 de ore înaintea zborului era ora 23:59 seară. Cu alte cuvinte, la 23:59 seară, peste un minut ar fi trebuit să intru și să pot să fac check-in-ul fix cu o zi, cu 24 de ore înaintea zborului. Surpriza a fost că, intrând pe aplicația Ryanair, nu puteam să fac check-in-ul, deși era deschis zborul, nu puteam să fac check-in-ul. Și am zis, bă, o fi o eroare de sistem, o fi ceva din software, o fi hai să intru peste 5 minute, hai să intru peste 10 minute, hai să intru peste 15 minute. E, zici ce? La ora 1 nu puteam să fac check-in-ul. Am zis, ok, e o problemă de sistem, o eroare, ceva. Intrăm mâine dimineață fără nicio problemă. Dimineața la ora 9 zborul era deja operat. Ăsta era statusul zborului. Zborul era deja operat. Și atunci am zis, opa, am ratat zborul? Da, l-am ratat. Oh my god, am ratat zborul. Super. Cum am reușit? Încă o dată. 0000 este începutul zilei de 29 iulie. În mintea mea a fost finalul zilei de 29 iulie. O greșeală care ne-a costat acum un zbor. Am avut noroc că a găsit Oana rapid un zbor pe Wizz Air. Ne întoarcem acasă cu Wizz Air-ul, care a fost relativ ieftin, având în vedere că e de pe o zi pe alta. Pentru că astăzi nu mai erau zboruri, erau de la Ryanair niște zboruri cu 300 de euro de persoană. Și am zis, ok, hai că ne întoarcem mâine, mai stăm o zi. Și asta înseamnă că mâine vom avea zborul ăsta care ne-a costat 65 de euro de persoană. Am avut noroc și cu cazarea, că la cazare am putut să mai luăm încă o seară, era liber. Încă 40 de euro cazarea. Foarte norocoși că erau ultimele 3 locuri libere la Wizz Air. Și am luat 2 dintre ele. Am avut noroc cu treaba asta. Deci am mai plusat un 170 de euro costuri pe care, na, ce să facem? Trebuie să le-am plătit deja. Deja le-am Dar țineți minte 0000 este începutul zilei, nu sfârșitul zilei. Și așa o să evitați problema pe care am întâmpinat-o noi, pățania pe care am întâmpinat-o noi.
și o să fiți siguri. Dar din ce am înțeles, că îmi povestea mama, chiar și colegii de la Haihui în 2 au pățit și foarte de curând o treabă asemănătoare. Au ratat zborul fix cu același motiv. Un zbor după 12 noaptea, undeva 00 și 5 minute sau 00 și ceva minute. Mama îi urmărește pe cei de la Haihui și au avut aceeași situație, au ratat zborul, crezând că este de fapt a doua zi, dar nu, nu. Asta e, ne e cu învățare de minte. Bucuria noastră, pe de altă parte, că mai petrecem încă o zi minunată în acest orășel superb. Putem să mai degustăm din bunătățile grecești. Este? Da. Și ce facem chiar acum? Stânga. Stânga, ok, facem stânga. Dar Mergem la o tavernă pe care o pusesem și eu pe hărțulia noastră cu mâncare și obiective, dar nu eram foarte convinsă că vreau neapărat să mergem acolo, însă proprietarul cazării... Gazda noastră, da. Apostolis, pe care îl salutăm. We salute you, Apostolis. Dacă vezi asta, ai zis că o să urmărești. Sper că ne urmărești chiar acum. Ne-a recomandat să mergem la localul ăsta. Și mergem chiar acum să vedem ce găsim acolo. Băi, e foarte cald azi. Sunt 37-38 de grade. Acum e ora 1 și ceva. Am ieșit fix pe căldura de foc, dar... Un pic am pierdut netul și nu știu sigur dacă mergem bine. Foamea ne-a scos din casă și supărarea. Suntem negri de supărare. Da, de fapt cred că e de la bronz. Nu, glumesc. E o pățanie, trebuie să trecem și prin astea. Noroc că avem bani de unde să plătim toate costurile astea și că suntem sănătoși, cel mai important. Că suntem, vorba lui mama, sănătate. Să fim sănătoși. Și mergem să mâncăm ceva, să ne punem burțile la cale. Deci nu trebuie să facem stânga. Nu știu sigur. Sincer, nu știu sigur. Nu-i dați niciodată telefonul Oanei pentru orientare. Nu e vina mea. Hai, ce zici să-mi dai mie telefonul și tu să iei camera? Stai liniștit. Stai liniștit. De treabă. Bine. Cred că trebuie să facem dreaptă, deși mi-a arătat că să facem stânga. Ok, ce o să facem? O să mergem, o să mâncăm ceva. Ne mai... Cum mi-am dat seama? Pentru că coborâm acum. Poftim? Cum mi-am dat seama că mergem prost? Pentru că ne ducem în jos. Mergem în jos? Că trebuie să mergem în sus. Trebuie să mergem în orașul de sus, da. Și atunci ne mai vedem de la fața locului, unde mai discutăm mâncărica. Stai că e roșu. Mai prezentăm ce mâncăm. Ăsta a trecut, n-avea așa, ăla e de ce s-a oprit? Bă, nu știu, aici e foarte ciudat la semafor, deci pentru pietoni verdele durează 0,5 secunde. Da. E real. Pentru pietoni verdele durează foarte puțin, n-ai timp să treci, se face deja roșu. Culmea e că acum e roșu și la noi, dar e roșu și la ei. În fine, e o intersecție mai dubioasă aici. Stăm să facă verde, roșu, albastru, negru, vedem ce să facem. Dar e cam cald, e cam... E fix ora la care nu trebuie să fii pe stradă. Exact. Și n-am luat nicio umbrelă. O umbrelă de tipul celor pe care le-am văzut aseară. Ne-ar trebui, că da. Temperatura asta și vremea a luat un raz mare, clima. În orice caz, ia uite, asta s-a găsit să treacă fix acum când trec mașinile. Da. Și pe această cale adresez și câteva cuvinte companiei Ryanair și nu doar Ryanair, și lui Wizz Air. Oameni buni, trimiteți, vă rog, un e-mail către pasagerii zborurilor în momentul în care se deschide check-in-ul. În felul ăsta dați dovadă de bunăvoință și de, cum să spun, respect față de clienții voștri. Căci în momentul în care ai primi un astfel de e-mail, ai ști, domne, că mai ai 24 de ore sau X ore până la zbor, ai avea timp suficient să-ți faci check-in-ul și ar fi un gest super frumos și super omenesc, super decent și de respect față de noi, clienții dumneavoastră. Deci, încă o dată, Ryanair, Wizz Air, că aceeași problemă am avut și cu Wizz Air. Dați, domne, un e-mail, anunțați-i, domne, pe
pe clienți. Doamne, aveți check-in-ul în acest moment, s-a deschis. Și din acest moment aveți 24, 48 de ore, X ore, până la zbor. Frumos, elegant. Chiar dacă n-ai aplicație, trimiți un e-mail. Că sunt oameni care au sau care n-au aplicația companiei respective de zbor. Faceți chestia asta. Faceți? Puteți să o faceți? Eu zic că puteți. Vreți să o faceți? Ar trebui să vreți să o faceți. Mulțumesc pe această ocazie și sper cu această ocazie, sper la o mai bună colaborare pe viitor. Cu drag, clienții dumneavoastră. V-am salutat!